Acum când tu vorbeai, eu mă gândeam, nu spătată cumva de cum am căzut înainte de veni încoace. Trebuie să recunosc că tiza mea, Alina Beleuța, a atins un subiect extrem de sensibil. Eu sunt mămică tânără și am un bebeluș acasă de o lună și discursul ei m-a făcut încă o dată să-mi dau seama de un adevăr. Nu există nimic în viața asta, dar nimic în viața asta nu există care să ne justifice eșecurile. Totul este făcut pentru ca eșecurile să le putem transforma în istorie de succes. Și mai trebuie să recunosc că este tare greu să vorbești despre eșecuri. Eu sunt o persoană, ca și multe altele, care iubește să piardă în singurătate, acasă, sub togheal, dar să câștige în public. Și avea dreptate Artur când spunea că pe rețele de socializare nu există niciun fail, acolo suntem ideali. Ei bine, astăzi am să vă povestesc despre o istorie care o port cu mine de 18 ani, de la 18 ani, o istorie care de fiecare dată m-a făcut să mă întreb ce ar fi fost dacă. Și sunt sigură că mulți dintre voi se întreabă, uitându-se înapoi, ce ar fi fost dacă. Ei bine, istoria asta m-a făcut să-mi inventariez și alte erori și greșeli și să-mi amintesc lecțiile învățate. Noi toți am fost copii și fiind copii, copilăria noastră a fost foarte diferită, dar fiecare din noi, cu siguranță, a visat la ce va fi când va fi mare. Ce o să facă? Cum o să fie? Fetele s-au visat prințese, stewardese, știriste, băieții s-au visat Gagarin sau altceva, nu știu ce au visat ei. Eu tot am visat și am avut un vis pe care l-am copt întotdeauna, să fiu știristă, să lucrez la televiziune. Nu vă închipuiți cât am trăit cu visul ăsta de mic copil, nu mi-am dorit nimic altceva decât să stau la pupitru și să spun lumii ceva. Asta era ideea, să spun lumii ceva. Ei bine, la 18 ani am avut extraordinara oportunitate să merg la o televiziune și să mă testez. Eram sigură de succes. Eram absolut sigură de succes pentru că eu puteam vorbi, pentru că aveam o ținută, pentru că eram entuziasmată și știam că Alina o să ia plus la toate. Și da, am luat plus la toate. Doar că seara mi s-a spus, Alina, urmează până mâine să faci un reportaj. Trebuie să fie video, trebuie să fie cu o istorie interesantă, trebuie să fie redactat. Ce se face cu video acolo? Nici la 18 ani nu știam și nu știu nici astăzi. Nu eram prietenă cu Google pe atunci. Și după ce mi s-a spus asta, am început să-mi dârdâie barba și picioarele și m-am gândit că e sfârșitul. Eu nu am cum să fac un reportaj într-o seară. Eu eram fetiță și sunt fată de la țară, m-am născut la Sângerei și sunt mândră de asta. Și trăiam la cămin și nici prin cap nu-mi dădea cum să fac un reportaj, cum dracu să fac un reportaj. Era the end pentru mine. La 18 ani, eu mi-am înmormântat visul de a deveni știristă. La 18 ani am înțeles că nu voi face acest lucru, că nu am forța necesară și nu pot să o fac. Am venit acasă și l-am sunat pe tăticu, care a avut întotdeauna frumoasa putere să mă scoată dintr-un context și să mă bage cu forța uneori în altul. Și l-am sunat și el mi-a spus, draga mea, n-ai să mai fii știristă, e clar. Eram orgolioasă să mă întorc înapoi. Dar ce vei face de aici încolo? Să faci cu multă, multă pasiune. Să dai 100% din ceea ce faci. Clar am spus. Da, tati, clar. Am pus receptorul și am zis, care-i paradigma în care trebuie să meargă viața mea înainte ca să fiu om de succes? Bun, succesul e pentru fiecare diferit. Pentru mine, care era paradigma? Și am găsit-o. Am zis așa, Alina, atunci când vei avea de ales într-un drum greu și un drum ușor, să alegi drumul greu. Simplu, dar nu simplist. Nu este ușor să alegi drumul greu când toată natura vrea să alegi drumul ușor. Și am început o serie de alegeri în viața mea care m-au adus astăzi în fața voastră, nu știristă, dar totuși spunând lumii ceva. În momentul în care a trebuit să aleg să rămân cu perspectiva de a crește în funcție de directora unui magazin și să merg să fac vânzări corporative, vorbeam cu Radu despre provocarea de a face vânzări corporative B2B la telefon și întâlniri, am zis eu pot să o fac și am mers. Și îmi dădeau picioarele la întâlniri și făceam câte 10 întâlniri pe zi alergând dintr-un capăt în altul orașului. Când a trebuit să aleg între a face management sau a face antreprenoriat, am zis că eu pot să o fac și pot să fiu antreprenor și pot să trec tot drumul ăsta extrem de dificil la început și dificil mai apoi de asemenea. Și toate alegerile astea unui drum mai greu m-au adus în momentul în care visul
nu mi l-am îndeplinit, dar o formă a acestui vis să-l trăiesc astăzi. Spun, mă strădui să gândesc, să spun și să trăiesc. O istorie frumoasă în care colega mea Olga Melniciuc a zis extraordinar, în care contează fericirea. Atât timp cât suntem fericiți, suntem oameni de succes. Dacă ar fi să rețineți două idei din ceea ce am spus, vă rog să rețineți. Dacă aveți oportunitatea să faceți sau să nu faceți ceva, alegeți să faceți. Pentru că plătim în viață pentru orice. Și pentru acțiune și pentru inacțiune. Doar că inacțiunea ne costă mult mai mult. Vă mulțumesc!